Fucking Donald Trump, frate. Fucking Donald Trump. Stai, nu închide. Nu închide că te privește și pe tine. Că și tu ai Donalds prin sat, pe la școală, în clasă cu tine ai niște Donald Trumps? Donalds, Trumpi, ștrampi. Ăsta e un sex talk transformat într-un rant. La fel ca tipul ăla din satul tău, din orașul tău, din școala ta, din blocul tău, din țara ta. La fel ca tipii ăia, Donald Trump e un băiețaș din ăsta crescut cu cash de la părinți, care are impresia că odată cu statutul social și cu niște bani se poate feri de responsabilități. Cu toții cunoaștem cel puțin un idiot din ăsta. You know, I'm automatically attracted to beautiful. I just start kissing them. It's like a magnet. Got a little hug for the Donald. You just got off the bus. Și cu stânga. Bă, Gigi Boschet, ce faci tu aici cu prietenașul tău Donald? Se cheamă peșteală. Adică tu l-ajuți pe amărâtul ăla cu grâu în loc de păr să asalteze sexual femei. Nici o femeie din lumea asta nu e obligată să-ți îmbrățișeze ție prietenii care nu sunt în stare să... Pentru că ăla nu e în stare să fie decât cu ajutor. Și prin ajutor mă refer micul împrumut de 14 milioane de dolari de la tati ca să-mi începe o afacere. Bă, băiatule, și prin ajutor mă refer la ajutorul tău și a celorlalți copoi libidinoși ca tine. Că vă e așa o cârdășie de bărbați din ăștia libidinoși cu aer în cap, care cumva prin niște căprioare din astea naive sau vai de capul lor, că au impresia că dacă se combină cu un bărbat cu bani, l opriți pe Dumnezeu de picior și le plimbați așa de la unul la altul în speranța că poate la un moment dat prindeți și voi un crack. Sunt absolut dezgustată. I got you, Michelle Obama. Sunt de acord cu ce zice prima doamna Americii atunci când spune în discursul respectiv că felul în care sunt tratate femeile într-o societate divulgă adevărul despre acea societate. Și bine ați venit în România! În România, treaba e foarte simplă. Ca femeie, dacă ai opinii, respect Corina Băcanu, jos pălăria. Ești frustrată, foarte simplu. Nefutută. Dacă nu ești doar un simplu posesor de opinii și de vagin, nu ești doar nefutută, ești nescărpinată și o gloată de grobieni neandertali, bărbăței din ăștia cu păr, cu grâu, cu grăunți în loc de creier, o să se asigure că te scărpinăm noi, îți arătăm noi care este de fapt locul tău. Bring on the fucking dislikes, bitches! Bine ai venit în România, în țara în care 48%, aproape jumătate din populația masculină este de părere că femeia nici măcar n-ar trebui să se urce la volanul mașinii de familie. Potrivit unui sondaj CSOP din 2012, Nigeria's president is at the center of a row after suggesting his wife belongs in the kitchen. mai zic ceva. Fac clipul ăsta pentru că căcatul a devenit personal. Pentru că grab them by the pussy mi s-a întâmplat mie. Pentru că trăim într-o țară atât de frustrată și oprimată sexual, încât lumea se masturbează în autobuz, oameni buni. Și studente, ca mine, pe vremea aia, rămân cu sechele pe viață. Voi știți cum îi, dragi bărbați care priveți vlogul de mași și sunteți mulți. Și vă mulțumesc că sigur sunteți aici, o leac, mobilați de ați ajuns pe canalul ăsta. Drăcoasă și modestă. Sucui mânușițele ei de moldoveancă. Deci, dragii mei, știți cum e? Să fie vară. Să te fi îmbrăcat și tu mai lejer. Dar lejer nu zic că aveam țâțile pe afară și bucile îmi curgeau pe scaunele din RATB. Aveam niște pantaloni semi-scurți și un tricou. Știți cum e să se masturbeze cineva în mijloacele de transport în comun uitându-se la tine? Știu că vi s-ar părea foarte cool să începem noi să ne frecăm pe țâțe în momentul în care vă vedem în trafic. Dar pentru femei căcatul e traumatizant în pui mei, mai ales că nimeni din autobuzul ăla, bărbații stăteau cu minți în spatele autobuzului și se uitau la show. Eu eram încremenită pentru că ăla și-o luase la frecat uitându-se la mine și-o intervenit niște femei. I-o dat cu geanta în cap, conducătorul autobuzului nici măcar nu a oprit pentru că spectacolul era interesant și gratuit. Că dacă vrei să te uiți la antene sau la Canal D sau la cacaturile astea, trebuie să plătești măcar cablu. Aici eu eram cobai, da frate, masturbați-vă, masturbați-vă! Și ce mi s-a întâmplat mie a fost lejer, super lejer. Stați
că mai am. Știți de ce e căcatul personal? Pentru că am fost de atâtea ori în ăștia 28 de ani pipăită fără să-mi doresc asta. Pentru că în primii 2 ani de YouTube mi se spunea mai des arată-ți fățâțele decât mi se spunea bravo, continuă, uite, o femeie care își dorește să schimbe ceva în societatea asta, să o îmbrățișăm. Pentru că am fost redusă și vă garantez că nu doar eu, de atâtea ori la stereotipul ăla de căcat, la stereotipul ăla dezgustător, e moldoveancă, deci bea mult și la 28 de ani, acum câteva săptămâni, am fost pipăită ziua în amiaza mare de un grup de puști. Prin pipăită înseamnă luat fundul, pus multe mâini așa pe el, prins bucile, prins bine, după care am primit și o pălmoaică din aia zdravnă, deodată coptilul din capul podului. Căcatul personal pentru că acum câțiva ani eram în facultate, am refuzat să merg la un film acasă la un bărbat care mă invitase. Și pentru că am refuzat, am auzit că sunt frigidă și că mai bine aș sta acasă și mi-aș trage cu coada de la mătură. Căcatul personal pentru că eu, ca femeie, dacă refuz un bărbat străin care mă abordează, nu fac decât să-l întărât și să aud cuvinte. Cel mai lejer răspuns pe care l-am primit a fost ce figurantă. Ce am învățat în ăștia 28 de ani? Am învățat că dacă refuz un bărbat, sunt frustrată. Că dacă nu-mi doresc avansurile lui, nu doresc să flirtez cu el, nu vreau să ies la film, nu vreau să ies la suc, nu vreau să mi se ceară numărul, vreau să fiu lăsată în pace, sunt o frigidă, sunt plină de ifose, sunt prea bună să vorbesc cu el. Nu vreau să generalizez, am întâlnit și bărbați care știu să accepte un refuz. Vorbesc despre majoritatea cazurilor și sigur o să primesc comentarii de la voi că fiecare femeie, cred că din țara asta au trecut prin măcar o situație în care s-a simțit incomod din cauza unui bărbat. Acum pe un ton glumeț. Ne simțim incomod aproape zilnic și din cauza femeilor, că se uită proasta dracului, de unde are geanta aia, de unde a avut ea bani, câți bani să fac din vlogging, de-o fost ea astăzi la coafor, mulțumesc frumos, știu, e o culoare chiar drăguță, îmi place și mie. Poate după aia nu o să mai scap de el pe rețele sociale, poate te amenință cu ceva, poate te urmărește până acasă sau, depinde în ce stare îl prinzi, poate te și pocnește. Femeile trebuie să fie mereu precaute. Voi știți cât de obositor e căcatul ăsta? Voi știți cât de obositor e să te străduiești, să nu te uiți, nu știu cum, că poate la înțelege că vrei să-i o tragi, dar tu de fapt nu vrei să-i o tragi, așa s-o chităi, așa te uiți tu. Și nu trece de un minut că vine lângă tine și începe. E obositor să te gândești cum să te îmbraci, cu ce să te îmbraci, că dacă ești în casă să nu primești iarăși remarșe de la echipa aia de 30 de muncitori care lucrează la fațada blocului și încep cu pss, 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 pss. E obositor să fii cu ochii în patru toată viața ta. În ce taxi te urci, ce față are ăla, la ce oră vii acasă, te uiți în dreapta și în stânga, să nu fie vreun bou beat pe undeva, să te urmărească în scara blocului, să, Doamne ferește, ce se mai întâmple. Aș vrea ca și bărbații care sunt la vlogul de marți să măcar nu să conștientizeze, că știu că e dificil să conștientizați că nu sunteți în papucii noștri. Ceea ce e mai bine, papucii noștri s-a dracu din confortabil, băgămiaș. Dar să vă gândiți că din momentul în care naștem cu un vagin și o pereche de sâni, suntem întotdeauna în alertă. Vi s-a întâmplat vreodată ca băiat în club să dansați și să vă treziți că vă prinde cineva de cur sau că începe să se frece de picioarele voastre și voi în momentul ăla n-aveți ce să faceți pentru că revin la ideea aia în care dacă e refuzat ciumpalacul care îți freacă de tine, dacă e beat, dacă e prost crescut, dacă e bou, poate te și îmbrâncește și de aia când vine ciumpalacul sau te atinge și nu-ți dorești, preferi să rânjești așa gen... Doamne, dacă aș fi bărbat, cu cuțătul ăla mare de bucătărie ți-aș tăia mâna aia. Așa că râdem forțat sau încercăm să ne retragem elegant din toate situațiile în care cineva are o tentativă de flirt pe care nu ți-l dorești. Serios, ce aș putea eu să fac dacă trec pe lângă o clădire în construcție și muncitorii ăia încep să facă remarce cu privire la corpul meu sau la ce mi-ar face și cum mi-ar trage-o și din ce poziție și ce mi-ar linge și cum mi-ar da, mă apuc eu să mă cert cu 20 de cum pot eu să ies bine din căcatul ăla? Numai bine mamele lor și taților, în special taților, i-ar fi învățat că dacă stai, vezi-ți în
iarna mea de trafaletul mătii și lasă femeile să circule libere, fără să trebuiască să se simtă atât de jignite, umilite și neputincioase. Dacă dai dislike că ia uite-o și pe feminista asta, nu sunt feministă, femeia nu are cum să fie în viața asta egală cu bărbatul, din moment ce un singur sex dintre astea două sexe poate să-l omoare pe celălalt cu mâinile goale. Dar cred în egalitatea de șanse dintre o femeie și un bărbat. Băi, trampică, fițar fața, tu ai impresia că eu o să prind vreodată un bărbat de cur sau de partea aia doar pentru că, vai, am eu un canal mare de YouTube și îmi permit, că eu sunt irezistibilă în pui mei, sunt fata de la vlogul de marți. 250.000 de marțieni. Yeah! Bring them balls! E cafea, e prea dimineață să beau altceva. 2016, pe final, oameni buni, pe final. Lumea a avut primul președinte de culoare și se pregătește să aibă, Doamne ajută, primul președinte femeie. Așa că m-am gândit să fac clipul ăsta, pentru că dacă tații voștri nu o să intervină de acum încolo, o să puteți voi să interveniți. O să pot eu să intervin, o să poată probabil alți colegi de-ai mei și prieteni și oameni pe care îi cunosc și care vor să aibă copii. Copii care să crească într-o societate în care te simți sigur pe străzi ca femeie, în care nu trebuie niciodată să înghiți injurii, să suporți hărțuire de orice fel și te duci acasă să plângi în perne și să dai cu pumni în pereți că nu ai ce să faci. Sunt absolut sigură că Donald Trump nu este singurul om cu o poziție puternică care își tratează familia și tratează femeile cu care se întâlnește și cu care lucrează în felul ăsta. Dar următorii lideri care se vor naște, poate și din copiii voștri, vă doresc să dați lumii lideri, numele cărora să-l spunem cu o mândrie. Băi, eu îl susțin pe Cutărescu și mă mândresc cu asta, pentru că acum nu avem pe cine să susținem cu atâta mândrie în glas. Go, ciolo! Viitorii voștri gineri, frații, tații, mai ziceți-mi niște grade de rudenie. Îmi doresc să fie empatici, îmi doresc să fie educați și îmi doresc să respecte femeile pentru ceea ce sunt ele. Poate Rihanna de una singură să meargă la Mega Image fără să primească tot felul de remarce pe care nu și le dorește? Rihanna e conștientă că are cur mișto, care o atitudine faină, care țâțe șmechere. Nu trebuie să-i zică toți bărbații care o întâlnesc chestia asta, mai ales în public, așa pe stradă, că o să-i zică iubitul ei în privat: iubito, ce cur mișto ai, jos pălăria, extraordinar. Și mă întristează că e atât de bine înrădăcinată ura împotriva femeilor, atât de perpetuat misoginismul, numai cu ajutorul vostru, al generației care urmează să facă copii și să-i crească, putem să schimbăm ceva în societatea asta. Grab them by the pussy este nici măcar o dezamăgire. E un lucru care mi s-a întâmplat și care e horror. Mi s-a întâmplat chiar la mine în bloc la Piatra Neamț. Intrase cineva în scara blocului după mine. Eu eram pe role și vorbeam la telefon cu prietenul meu de atunci, cu iubitul meu care era în Brașov, și omul respectiv m-a împins în perete scara blocului și mi-a băgat mâna în pantaloni. Totul s-a întâmplat în câteva secunde. Mi-a băgat mâna în pantaloni și pe aia au fugit. Dar toată viața o să am frica asta, precauția asta exagerată și imaginea aia și senzația pe care am trăit-o atunci de neputință și senzația pe care o trăit-o și bărbatul cu care vorbeam la telefon. Pentru că dacă era lângă mine, îi rupea capul. Dar vreau să trăiesc într-o societate în care să nu trebuiască să mă simt sigură doar cu un bărbat lângă mine, doar la brațul unui bărbat. Și pentru asta și pentru alte câteva cauze în care cred, o să lupt până nu o să mai am suflare în mine și vă invit și vă doresc să aveți puterea să faceți la fel, pentru că eu cred că putem schimba ceva și pentru că lupta trebuie să o ducem noi, pentru că e timpul. Eu am fost Anemarie, vă rog frumos, dați un share acestui clip. Sunt sigură că va naște întrebări, dacă nu cumva va îndemna și la acțiune. Și don't grab them by the pussy. Never ever. Ciao.